Flo, cum vrei tu? Flo, Achi, Mivârști. Sunt două nume. Achi sau Flo. Flori. Nu sunt Florin, sunt Florian. Și de aceea vă spun, dragilor, este foarte, foarte, foarte dificil. Este foarte greu la o vârstă după ce ai fost mințit, să afli dintr-o dată, dar să afli nu că tu afli tu cum am aflat eu singur, că aici a fost toată chestia la mine. Eu singur am descoperit acest lucru, habar n-aveam ce înseamnă pământ plat, cine este Bruno Gröning sau cine e cutare. Nu știam munca mea care o făceam toată ziua, eu știam că sunt bolnav, știam cutare, că trebuie să mă duc la servici, că iară moare un pacient și că iară se însănătoșește unul și că iară tot așa. Dar datorită unui om să ajungi să te schimbi, de multe ori stau să mă gândesc, wow! Știu că pentru 99,9% dintre voi nu credeți acest lucru. E normal să nu credeți. Mi se pare corect. Mi se pare corect să nu crezi, pentru că ăsta suntem noi făcuți. Că dacă auzi odată, auzi de 2 ori, auzi de 10 ori, auzi de 100 de ori același lucru, prin repetare, și dacă ți intră, îți vine momentul clar. Deci e adevărat că viața e prea scurtă să trăim doar pentru bani. Viorel, banul, atenție, de bani ai nevoie în ziua de astăzi ca să poți să supraviețuiești condițiilor date. Dar tu, ca să câștigi acei bani pe care îi faci, tu ca să-i câștigi, datoria ta este să fii sclav. Pentru că nu uita, din ceea ce tu câștigi ca să trăiești, este doar o parte din venitul tău. Pentru că o parte se duce la stat, o parte se duce pe impozite, o parte se duce la acei oameni care nu merită banii noștri. Acei bani se duc către elită. Pentru că orice bănuț pe care noi, prin munca noastră, îl câștigăm, altcineva care nu muncește pentru acei bani, primește bani. Că ele sunt numite taxe și impozite, că nu sunt reglementate în nicio Constituție. În Constituția României, de exemplu, nu scrie că eu trebuie să plătesc taxe și impozite. Cine mă arată mie că în Constituția României îmi scrie acest lucru, să-mi spună articolul și paragraful. Eu, cetățean român, sunt obligat, conform Constituției române, să plătesc taxe și impozite. Să-mi spună, să-mi arate cine scrie în Constituție că eu sunt obligat, conform Constituției, legii fundamentale a țării, eu sunt obligat să plătesc taxe și impozite care sunt la 18%, 20%, 50%, 45%, 3%, 10%. Știi cum? Fiecare guvernant, fiecare cojones, că este mai mare sau mai subțire, că este o culoare politică sau ceva, vine cu, vezi, Doamne, ce-ar fi, în cură, vezi că la noi în România plouă prea mult, ce-ar fi să luăm taxă pe apa de ploaie? Sau ce-ar fi să taxăm noi acum, de exemplu, prostia? Păi și cum ne dăm seama că suntem proști? Simplu, noi cei de la guvernare suntem deștepții și ceilalți sunt proștii. Hai să băgăm, să nu spunem taxă de proști, dar să spunem o taxă de solidaritate. Solidaritate cu COVID-19. Păi de ce? Pentru că, uite, doctorii nu mai lucră, spitalele nu mai au de lucru. Și atunci solidaritatea asta, cum să o băgăm noi acum în România? Hai să o băgăm în facturile la baruri, în facturile la restaurante. Și scriem acolo taxă COVID-19. Și atunci eu, din bănuțul meu care lucrez, statul, prin Constituția lui, nu mă obligă să-i dau 5%
sau să-i dau 5 lei taxă de COVID-19. Ce credeți despre cei născuți vii și independenți? Un bullshit. Viorel, nu cred nimica, nu mi se pare corectă treaba asta. Nu există. Am observat, știu ce înseamnă născuți vii și independenți. Pentru mine acest cuvânt este ca și cum unul la mână, nu te poți naște mort. Deci nu te poți naște mort, ești avortat. Există un cuvânt avort. Când ești avortat înseamnă că ești mort sau nu ești făcut la 9 luni de zile. Și independent, tu nu poți să fii la naștere independent. N-ai cum să fii independent la naștere. Am prieteni ce primesc totul gata. Nu știu ce prieteni ai, Viorele, eu nu m-aș baza pe ceea ce ei spun și ceea ce fac. Tu gândește-te, tu ai fost viu și independent la naștere? Bă, da, ai fost viu, că astăzi îmi scrie acolo, independent al fost? Nu. Astăzi ești independent? Viorele, îți spun nu. Astăzi ești un sclav al regimului. Astăzi, nu există cei care au refuzat CNP-ul. Nu există, Viorel, minciuni, bullshit. Ei sunt înmatriculați, au un certificat de naștere, în certificatul lor de naștere există un cod numeric personal. Nu există. Că l-au refuzat și eu aș putea, de exemplu, să refuz un vaccin acum. Dar crezi că am putut să refuz vaccinul când am fost copil? Nu. Poți să refuz acum? Da. Tu crezi că ăla care a refuzat CNP-ul acum l-a refuzat când s-a născut? Nu, pentru că l-a primit. Pentru că este lege. Aici Constituția îți spune chestia asta. Și este un lucru bun, da. Așa că de aceea aș sta foarte bine să mă gândesc de multe ori când tu îi numești, am niște prieteni ce primesc totul gata. Măi, omule, și ca să primești totul gata astăzi, dacă stai doar să te gândești la lucrul acesta să faci, ce anume primește el gata totul? Aerul, apa de ploaie care o primește, le plătesc facturile. Cât timp le plătesc facturile, Viorel? Cât timp slujesc la patron? Pentru că cei care le plătesc facturile, el este sclavul lor. Asta este. Totul este. Tu când ești independent, tu ai spus că ești născut viu și independent. Știi ce înseamnă independent, cum văd eu independența? A fi independent astăzi poți să fii doar într-un singur fel. Să fii independent financiar. Ce înseamnă acest lucru? Dragule, să nu lucrezi tu pentru bani, ci banii să lucreze pentru tine. Când tu ajungi la independență financiară și stai să te gândești, ok, am ajuns la vârsta care o am acum și eu știu că tot restul vieții mele, eu și familia mea, nu va mai trebui să lucrăm toată viața, ci banii care eu i-am lucrat până acum vor lucra pentru mine, în așa fel încât banii mei, cu plusul ce mi-l aduce, să-mi pot să-mi plătesc toate facturile, să pot să-mi plătesc viața, să pot să plătesc totul, atunci poți să spui că ești independent financiar. Dar independent în ceea ce, să zicem, în ceea ce se zice că sunt independent, adică nu mă supun niciunei reguli, greșit. Pentru că eu, independența mea care o am acum, trebuie să fac ceva ca să supraviețuiesc. Pentru că eu, Dumnezeu, mi-a dat un trup, un suflet și ce mi-a mai dat? Un spirit. La botez, cel bun. Pe cine l-am mai primit eu pe parcurs? Pe cel rău, pe al lui Satan, care de multe ori, în cele mai multe ori, este mai puternic ca cel bun. Păi și atunci, eu, de exemplu,
să zic că vreau să mă gândesc așa. Sunt în triunghiul meu al morții, îmi văd de treabă, n-am supărat pe nimeni, am 40 de ani să zic, sunt căsătorit, am 2 copii, am o casă, am un apartament luat cu credit la bancă, am un serviciu, dar pe care nu sunt 100% că voi ieși la pensie. Și atunci eu soția lucrez, copiii merg la școală, ne-am făcut un lucru bun, stăm într-un bloc, într-un apartament la etajul 7, avem 85 de metri pătrați, ne-am mobilat apartamentul, am și o mașină în garaj jos și să zic că lunar, după ce trag linia, pot să economisesc, să zic, și am o asigurare de viață în care îmi economisesc, să zic, 100 de euro lunar. Ăștia sunt banii care eu pot să economisesc și nu îi țin la dricală, îi țin într-o asigurare de viață. De ce? Pentru că a existat un consultant care m-a învățat să economisesc acești bani. Dacă nu a existat, eu 100 de euro sau ia 200 de euro, care mă duc la bancă, că așa am învățat, da? Eu sunt în triunghiul meu al morții. Nu fac altceva, pentru că dacă aș face altceva, mi-aș pierde locul de muncă, că se află că lucrez în altă parte, m-ar prinde că lucrez la negru, ar trebui să plătesc super impozit, super taxare, așa că dorm, mă duc pe fotoliu, mă uit la televizor, mă duc și mănânc în bucătărie. Mă duc la muncă, copiii vin de la școală, vin înapoi aici, lucru 11 luni și o lună de zile, să zic, am concediu. Și sunt aici, în acest triunghi al morții. Și când stau să mă gândesc, păi ce trebuie să fac eu? Păi stai acum, hai să mă gândesc invers. Păi nu sunt eu sclav? Ba da, mă, e sclav modern. Pentru că tu mâine, dacă nu respecti regula pe care nu-ți scrie ție pe ușă sau pe oglindă, du-te la lucru, ai tot ce trebuie. Nu te du la lucru, dar fă altceva. Păi nu pot, pentru că îmi lipsește o rată, banca mă penalizează, ăla mă dă afară, nu mai primesc pensie, nu am asigurare medicală, copilul nu mai are pachet să-și ia la serviciu, nu mai pot să-i cumpăr un Adidas, la nevastă mea nu mai pot să-i cumpăr ceva, deci du-te înapoi la lucru, du-te și lucră pe 500 de euro pe lună, net. Când tu ești capabil să lucrezi pe 3000 de euro net. Dar, fiind în triunghiul tău al morții, știind regulile care ți-au fost impuse de către cine? Nu de către Constituție, dragule, de către Latrina TV, de către mass media, de către politicieni, de către toți care au regim de frică, de teamă, de sperietori. Tu stai acolo, unu, să nu-ți pierzi locul de muncă, să-ți poți să-ți pierzi ratele mai departe și să nu gândești, dragule. Tu nu ai voie să gândești, că dacă tu dintr-o dată crezi că globul pământesc pe care tu toată ziua te uiți în camera copilului, când intri la el să-l saluți sau să-i spui noapte bună și te uiți la el și îi spui, mă, dar dacă vine meteoritul sau tup și ne lovește, oare ce fac eu? Bă, și vine unul ca și Flo și spune că pământul e plat și că există un Dumnezeu și că există un lucru bun și că noi suntem în centrul universului și că noi avem toată forța în noi. Și atunci stau să mă gândesc, păi eu valorez doar o ștampilă la vot pentru niște puturoși? Îți spun, Viorelei mea, cine te crede. Și atunci eu stau să mă gândesc, nu pot eu să mă trezesc, nu pot eu să ies din acest triunghi al morții, din zona mea de confort. Și dacă eu vreau să fac ceva, să fac. Dacă eu vreau să o iau pe alt drum, de la început cu toată familia să mă duc, n-aș putea să o iau.